Salutare și bine v-am regăsit la mine pe canal. Astăzi vom face review-ul motocicletei mele. O motocicletă pe care o am de 3 luni de zile, cu care momentan mă înțeleg foarte bine. Și aș vrea să vă prezint câteva specificații importante din punctul meu de vedere și să vă spun cumva cum am simțit eu cu ea. Dacă este cineva interesat de ea, poate îl ajută ce am eu de spus. Este un Suzuki V-Strom de 650 din 2017. Motocicleta are un motor V-Twin, injecție în 4 timpi, ce reușește să producă 70 de cai. Un număr foarte ok din punctul meu de vedere. Pentru mine mi se par ok acești cai atât în oraș cât și la drum lung. Reușești să depășești liniștit, fără emoții, chiar dacă ai pasager, dar în același timp în oraș este o motocicletă cu minte, nu scap până în gaz și pleacă imediat de sub tine, deci este super ok și n-are cum, din punctul meu de vedere, în momentul ăsta n-are cum să nu-ți placă. Are jante pe față de 19 și pe spate de 17. Eu am modelul normal, deci sunt jante pline, dar poți să-ți iei și varianta XT, care are jante în spițe și ar trebui să fie mai ok pe off-road. Dar de asta vorbim un pic mai târziu. Motocicleta are o greutate de 213 kg, iar șaua este la înălțimea de 83 de cm. Lucru care mi se pare super ok, pentru că eu am 1,72 m și ating jos cu picioarele aproape cu toată talpa. Vă arăt și imediat. Da, sunt jos, cu piciorul ăsta cu toată talpa, cu piciorul ăsta aproape cu toată talpa. Deci este super ok, aș putea să spune că e o motocicletă ok și pentru oameni mai mici de înălțime. Rezervorul e de 20 de litri și are un range de aproximativ 400 de km. Un range care este adevărat. L-am testat când am luat motocicleta din Cluj și cam atâta m-a și dus. Cred că undeva la 380 de km, ceva de genul, dar am avut și serpentine. Am urcat mult, deci chiar super ok. Motorul este destul de tehnologizat. Are ABS, care nu se poate dezactiva din sistem, deci probabil doar dacă deconectezi vreo mufă, vreo siguranță, se poate face ceva. Traction control pe 3 moduri. Primul mod este off, al doilea mod este modul 1, care este ok de folosit de zi cu zi, practic să-l ai tot timpul activ, pentru că te mai poate scăpa din anumite situații, atât în oraș cât și în afara lui, dacă ajungi pe niște drumuri nedorite și te iau prin surprindere. Și mai are al doilea mod de la Traction Control, care este super restrictiv și în general foarte bun pe ploaie. Pe mine m-a plouat în jur de 2-3 ore când am venit cu motocicleta de la Cluj și aș putea spune că a fost chiar super ok, n-am avut nicio problemă și nicio emoție cu motocicleta pe modul 2. Nu am simțit în nicio secundă că îmi scapă sau că n-am control, că se întâmplă ceva. Tot timpul super ok. Mai ai sistemul Easy Start, care practic este un sistem care pornește motorul singur pentru tine după ce apeși pe buton. Practic apeși o singură dată pe buton și iei mâna, iar el învârte electric fără să ți apăsat. Nu este ceva fără de care nu poți să trăiești, dar este acolo și zic eu că trebuie menționat. Motocicleta mai vine cu o tehnologie importantă din punctul meu de vedere. Chiar și dacă ești mai avansat, are low RPM assist. Asta înseamnă că atunci când dai ambreiajul tras și ești în treapta întâia, motorul mărește automat un pic durația, ca plecarea de pe loc să nu mai fie atât de bruscă, să pleci mai ușor de pe loc. Deci cumva reușești să nu mai pleci așa smucit de pe loc, sau te ajută, dacă ești începător, să nu mai oprești motorul. Dacă dai drumul prea repede la ambreiaj sau ceva, se oprește mult mai greu motorul.
Pe partea de manevrabilitate mi se pare super tare. Deci eu am 62 de kilograme și chiar dacă motorul e în categoria de motociclete touring grele, pentru unul de 650, având 213 kg, mie cel puțin mi se pare că se manevrează super ok. Mă descurc foarte bine în oraș. Nu am avut până acum în 3 luni de zile nicio problemă la modul, nu știu, să las motorul la viteză mică prea mult într-o parte și să nu pot să redresez pentru că este prea greu sau lucruri de genul ăsta, deci nu. Mi se pare super ok, chiar dacă este un motor de touring. Curbele mi se pare că se iau foarte ușor, nu trebuie să tragi de el, nu trebuie să te pregătești înainte de o curbă intens. Asta mi se pare un lucru foarte bun. Iar șaua este super confortabilă. Deci eu am venit de la Cluj la București și nu prea am luat pauze, doar cât am alimentat. Și în 5 ore jumate, 6 ore de mers, abia după vreo 4 ore a început să mă doară fundul, însă era și prima dată pe motocicletă, m-au și plouat câteva ore, deci zic eu că din punctul ăsta de vedere este super confortabil, poziția la ghidon super bună, dreaptă, nu ai nicio problemă, mai ales că ai și handguard-uri, te feresc foarte bine de vânt, poți să spui și încălzire în mașoane, lucru pe care eu l-am și îți face viața extraordinar de bună. Însă, chiar dacă există modelul XT, care are roțile în spițe, este un pic mai înalt, mi se pare că are 835 de mm, deci 83,5 cm înălțime. Cu toate astea, motocicleta nu excelează pe off-road, pentru că furca față nu este reglabilă și are cursa destul de scurtă. Deci dacă ieși chiar și cu motocicleta cu jantele pline, cum am eu, poți să ieși în off-road, în sensul că poți să, nu știu, poți să mergi pe un drum județean și la un moment dat dai de un drum neasfaltat, fără probleme, poți să o iei pe acolo, poți să-l bagi și pe off-road, însă trebuie să mergi cu o viteză mică, maxim medie, pentru că altfel furca o să ajungă tot timpul la capăt de cursă. În schimb, ce mi-a plăcut foarte mult este furca spate, este suspensia spate, care este full reglabilă, poți să o faci exact așa cum îți dorești și din punctul ăsta de vedere te mai ajută, pentru că poți să-ți faci niște semne efectiv pe robinetul de la furcă, poți să-ți faci niște semne atunci când ești tu singur pe motocicletă sau cu pasager și să reglezi foarte ușor în 5-6 secunde suspensia în funcție de greutatea aia pe care o pui pe motocicletă. Eu am acum o tobă GPR care nu este stock și mi se pare că sună demențial. Îmi place la nebunie sunetul. Ca minusuri aș putea spune, nu știu dacă putem să o luăm așa, pentru că depinde de la rider la rider, ar fi parbrizul, care este ajustabil pe 3 trepte, însă cel mai probabil ai nevoie să îl schimbi sau să spui o extensie, exact așa cum am făcut eu. În rest, în 3 luni de zile, eu momentan nu am găsit alt minus. Mă împac foarte bine cu motocicleta, are chiar și o priză, deci poți să ai GPS-ul liniștit oricât vrei. Sper că v-a plăcut review-ul sau mai mult părerea mea despre această motocicletă, că v-am ajutat un pic cu informațiile pe care am putut să vi le dau. Iar dacă v-a plăcut, nu ezitați să mă ajutați cu un like, subscribe și un comentariu. Până pe data viitoare, probabil dintr-o tură cu o priveliște mai frumoasă decât orașul București, v-am salutat și ne auzim.